ansamblu de delicii și de frumuseți ca Ciorba și Transfăgărășanul. România mea. Schiul apoi în Brașov cu prietenii mei, covricile ora 4, Marea și plimbările la Constanța, parcul Herăstrău, bisericile ortodoxe, o nouă cultură. România mea este Târgu Jiu. Acest oraș are ca simbol coloana infinitului, care a fost construită de marele sculptor român Constantin Brâncuș. România mea e Bucureștiul, o capitală primitoare cu parcuri și monumente care amintesc de Franța, dar și o capitală uimitoare prin contrastele ei, lux și sărăcie. România mea este o punte între mai multe culturi.